Bună, numele meu este Cosmina Baniaș, sunt tehnician de unghii și astăzi vă prezint ultima lecție din cadrul cursului Manicură cu gel. În cadrul lecției de azi, extensie cu tipsuri reutilizabile, o să îți arăt cum poți să prelungești unghia naturală fără prea multe bătăi de cap. Rămâi alături de noi până la final pentru că avem și o mică surpriză. Pentru extensia cu tipsuri reutilizabile, urmăm aceiași pași ca și la construcția pe șablon, și anume, scurtăm unghia, apoi pilim suprafața. Atunci când avem unghie naturală, pilim cu o pilă 120 pe 180 sau o pilă care este uzată, pentru a nu pili foarte mult din unghia naturală. Desprăfuim. Următorul pas este să împing cuticula cu un pusher Pro 50. Începem din sinusul stâng, împingând ușor către sinusul drept. Următorul pas este să desprindem cuticula cu un bit tip flacără. Cu turații de 14.000 începem să desprindem cuticula din mijloc înspre stânga. Mișcările sunt mici, precise, din aproape în aproape, apăsând în piele, nu pe placa unghială. Mergem în jos, pe șanțurile periunghiale. Putem veni și pe fald. Desprăfuim și venim încă o dată. Rotunjim în sinus și încercăm să desprindem absolut tot. Schimbăm sensul de rotație pe reverse și începem din mijloc înspre sinusul drept, cu mișcări mici și drept în șanțul periunghial. Pilim și faldul lateral. Desprăfuim și venim încă o dată. De fiecare dată scoatem praful pentru a vedea mai bine dacă mai este ceva lipit. Cu un bit tip lacrimă de duritate galben ne creăm buzunărașul, la fel cu turații de 14.000. Dinspre mijloc, înspre sinusul stâng, apoi ușor pe șanțuri. Schimbăm sensul de rotație pe reverse. Facem același lucru în partea dreaptă. Urmează tăierea cuticulei cu o forfecuță Pro 21. Începem din sinus, cu lama inferioară, apoi apăsăm cu lama superioară. Tăietura este mică. Foarfeca se ține perpendicular cu placa unghială și încercăm să tăiem dintr-una, fără a face franjuri. Cu un bit silicon carbid șlefuim cuticula și faldurile cu turații de 7.000 și cu freza pe forward. Nu ținem freza în același loc pentru a nu crea senzația de arsură.
Următorul pas este aplicarea nail prep-ului, care este o soluție de degresare. Se aplică pe toată suprafața unghiei. Cu acesta putem atinge și cuticula, că nu este niciun fel de problemă. Se usucă la aer. Următorul pas este aplicarea nail bonderului. Acesta este un produs care oferă aderență între placa unghială și materialul tehnic. Se aplică doar pe unghia naturală. Fără a atinge cuticula sau faldurile. Acesta se usucă în 60 de secunde la aer. Pentru a asigura o aderență foarte bună, putem aplica ca și strat de bază baza Gum Base, Rubber Base sau Strong Base, în funcție de preferințe. Eu o să aplic Gum Base. Aplicarea ei se face într-un strat foarte subțire, cu o pensulă de gel. Eu folosesc R4. Este din păr natural. Aplic produsul pe toată suprafața unghiei, prin mișcări apăsate, pentru a intra produsul în striațiile unghiei lăsate de pilă. Se usucă timp de 30 de secunde în lampă. Pentru extensia cu tipsuri reutilizabile avem nevoie de tipsuri, o lanternă micuță în primă fază, pensulă și un gel builder. Eu o să folosesc gelul Builder Milky White. Înainte de aplicarea gelului în tips, va trebui să ne căutăm tipsurile potrivite pentru fiecare deget, ca să fie mai ușor atunci când va trebui să le aplicăm. Undeva în partea din vârf are și numărul. Se pare că 4-ul este mare, am să caut numărul 5. Pentru unghia mea se pare că tipsul numărul 5 este bun. Cum verificăm asta? Aplicăm tipsul pe vârful unghiei și trebuie să fie să atingă puțin faldurile, să nu fie chiar fix, că dacă este fix nu o să se facă prinderea foarte bună. Bun. Următorul pas este să aplic gelul pe interiorul tipsului. Aplicăm gelul în interior și apoi începem să construim pe pereții laterali și lungimea, cam cât am dorit noi să fie unghia de lungă. Aplicăm tipsul pe unghie până la prima linie. Este marcată aici o linie. Una este pentru zona până unde ar trebui să-l punem și încă 2 pentru lungime. Voi puteți alege orice lungime doriți. Eu am ales să merg până la lungimea a doua. Fixez tipsul, țin de tips cu 2 degete și cu cealaltă mână vin și polimerizez. Ne folosim cam un minut de această lanternă mică, după care o să introducem mâna în lampă pentru 60 de secunde. Apăsăm pe vârful unghiei, strângem ușor până sus, după care tipsul se va dezlipi. Facem un pinch ușor. Facem acest lucru cam 30 de secunde, după care mai introducem în lampă pentru încă 30 de secunde. Degresez unghia și deasupra și sub. Pentru concursul de astăzi va trebui să dai like acestui videoclip, să te abonezi la canalul nostru de YouTube și să răspunzi la următoarea întrebare. Tu cum preferi să realizezi extensia? Prin tipsuri reutilizabile sau cu șablon? Și de ce preferi acest lucru? Câștigătoarea va fi anunțată peste o săptămână printr-un comentariu la acest videoclip și atenție, comentariile multiple nu vor fi valide. O să îndepărtez surplusul de gel la turații de 35.000. Doar gelul.
Nu mă apropii de unghia naturală. O parte am luat-o cu freza și o parte o voi lua cu pila manuală. Pun pila pe sub la 45 de grade și pilesc stânga-dreapta. Știm că am pilit suficient și drept atunci când pila se întâlnește cu unghia și nu se mai vede nicio diferență între acestea. Și apoi o să-mi fac o formă ovală, am să uniformizez, îmi iau colțurile și îmbin laterala cu vârful unghiei. Îmi ridic laterala. Mă uit din față. Să fie uniformă. Și invers întorc mâna. Apoi, cu pila manuală, am să pilesc puțin din suprafață. Să mai pot reveni cu gel pentru a umple acea zonă goală între material și apexul natural. Atunci când avem o unghie convexă, tipsul îl punem, întotdeauna îl vom pune drept și va rămâne o zonă. Această zonă va rămâne goală din cauza că unghia mea naturală merge în jos, iar tipsul vine drept și va rămâne această zonă unde voi forma un apex. Acest apex se numește apex negativ, pentru că e un apex ascuns. Îmi iau o cantitate mică de material, îl distribui pe 3 sferturi din unghie, ca și strat de alunecare, apoi cu o cantitate mai mare încerc să-mi umplu zona de la cel mai înalt punct al unghiei până în vârf. Pentru a nu crea senzația de arsură, folosim lampa la putere redusă. Degresăm de sus în jos, îndoim discheta și venim încă o dată pe laterale. Luăm excesul de gel cu pila electrică, după care vom folosi pila manuală pentru finisare. Freza este la turații maxime de 35.000. Întoarcem mâna să vedem din profil ce facem, apoi cu o freză conică pilim ce este în plus. Acest tip de freză mă ajută să și am o pilire foarte dreaptă în zona centrală. Pilim și lateralele. Mergem și în partea opusă. Așa arată după pilirea cu freza. Cu pila manuală, 120 pe 180 sau 150 pe 180, cu care vă place să lucrați, cu partea dură, o să pilim pe centru, din cel mai înalt punct, din apexul meu natural, până în vârf, pilim pe loc. Determin mișcări scurte doar pe zona centrală. Pilim pereții laterali în partea stângă, apoi în partea dreaptă. Următorul pas este pilirea pe diagonală. Următorul pas este să pilim pe dedesubt cu o freză care este destul de mică în vârf,
cu turații de 17.000 și din partea dreaptă pilim spre stânga. În această parte luăm excesul de material care a curs pe sub. Pentru a ne apropia și mai mult de hiponichium, avem nevoie de o freză mai mică sau un natiburghiu. Turațiile vor fi de 17.000. Întorc unghia, trag foarte bine de fald și mă apropii cât mai mult de hiponichium. Încerc să subțiez cât se poate, să-mi înlătur un pic praful. Cu o pilă din lemn 100 pe 180 încerc să-mi subțiez și mai mult vârful. Intru din lateral, din punctul de creștere, trag pila înspre vârf, pe dedesubt. Fac la fel și în partea opusă, din punctul de creștere, înspre vârf, pe dedesubt. Apoi, cu pilă la 45 de grade, mai vin încă o dată și pilesc vârful unghiei pentru a nu avea niciun fel de nuche. După care îmi uniformizez și pereții laterali, tot cu această pilă fină, pilind înspre vârf. Nu foarte tare pentru a nu coborî vârful unghiei. Retușul final îl voi face cu un buffer Super Lasting 100 pe 150, cu partea cea mai dură pentru că este uzată. Dacă este un buffer nou, puteți folosi partea mai fină. Desprăfuiesc foarte bine și cu o dischetă cu cleaner încurăț toată unghia de praf. Pentru un efect de baby boomer foarte, foarte rapid, peste această unghiuță cu gelul Milky White pot aplica un strat de ojă pentru frangi. O să aplic nuanța Shimmer Baby Pink din colecția To Go, care are ușoare irizații într-un singur strat pentru a uniformiza unghia. Îmi scutur foarte bine pensula de material cu o cantitate cam așa. Aplic un strat. În prima fază periat. După care mai vin cu un strat peste acesta, puțin de tot mai gros. Polimerizez timp de 30 de secunde. Pentru un efect foarte drăguț și de vară sau de sărbătoare, o să aplic un glitter deasupra pe stratul de o dispersie. Acesta îl pot aplica ori cu o pensulă pentru pigment sau cu degetul. Tapotez pe unghie, apăsând. Mă asigur că am pus peste toată suprafața unghiei. Polimerizez 30 de secunde. După polimerizare, îndepărtez excesul de sclipici cu o periuță pentru praf. De sus în jos.
O să aplic top coat-ul Time to Shine pentru a păstra sclipiciul pe unghie până la următoarea întreținere. Aplic un strat subțire ca și strat de alunecare. Acest strat îl voi introduce în lampă timp de 10 secunde, apoi vin cu următorul strat mai gros. După cele 10 secunde de polimerizare, vin cu următorul strat mai gros. La acest design, pentru că avem sclipici și nu se vede apexul foarte tare, puteți să nu faceți un apex foarte pronunțat, doar încercați să fie uniform. Introducem în lampă timp de 60 de secunde. Cu o pilă foarte fină, 100 pe 180, finisăm vârful unghiei. Și acesta este rezultatul, rapid și de efect. Dacă ți-a plăcut acest curs, te invit să ne dai un like, share și subscribe. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine!